Bună! Bine v-am găsit la un nou videoclip. Vă întrebați de ce mă aflu chiar în mijlocul unde trebuia să încep mai târziu. Astăzi vreau să creăm o nouă serie. Și dacă dați like, o să facem pe această serie cu Copy of High School Town. Dacă dați abonament, o să începem cu Skyblock. Și dacă dați un subscribe, facem pe Ocean Block. Deci, bine ați dat un... Hai să creăm o hartă nouă, dacă până acum ați dat. Hai să începem. Creative. Știu eu ce să fac. Vă zic eu ceva în secret, e. Nu știu dacă să le pun pe toate. Gata, să o creăm. Hai să creăm. Hai, doi. Să începem. Create. Scene. Hai să începem o dată. Hai că se încarcă. Apropo, de fapt, chiar azi o să postăm un dans pe, nu știu, pe videoclip sau shorts. Bine, am intrat pe și o să postăm seria de, știți voi, nunuri. O să, pe zi, dacă dați like, o să spawnă în chestii ciudate. Bine. O să spawnăm Witherstone, cel mai puternic mob de pe planetă. Să începem. Bam! S-a spawnat. Perfect. Și acum mamă, trebuie să dau mai încet. Mamă. Uite, bă. Mai să mă una pe ceva. Nu știu că face aici. Este cu comandă. Cea mai puternică. Este ce bine. Are o salvare sau hero. Nu imaginați. Trebuie să închid. Văd cum la blocul se închide videoclip. Ia. Ce faci, bă? Ce faci, bă? Bă!